2210. Simtă pasta. Înțelept ca un indian, înțeleg că viața mi-a fost dată în dar să simt, să văd, să cânt, să râd, să-ți las asta cât mai sunt pe pământ cuiva drag din familia mea. Îi mulțumesc că mi-a dat gena să iubesc muzica și știu că îmi bate la fel inima și sângele meu e tot de la ea. Dar asta dacă nu erai tu, nu știu cum eram eu și te voi iubi mereu, bunico. Că m-ai învățat să scriu și să citesc, să cânt, îți mulțumesc pentru asta, bunico. Că m-ai crescut, că mi-ai dat să mănânc, că m-ai făcut să râd, bunico. Știi că nu o să uiți cât timp ai trăit, zi de zi îți mulțumesc, te iubesc. Știu un boxor, nu-i poveste oricui, nu și-a făcut de toate doar cu mâna lui. Și dacă ești de modă veche și umblai prin București, sigur l-ai întrebat vreodată Jane ce gătești sau la mare. Cu Aurica Andreescu, sunt nepotul bucătarului șef Ion Popescu, romanțe și radio, pistolare în 5 mingiu, tot ce mi-ai scris atunci pe poză știu. Țuică fiartă, casa părintească, jupunești armata, război, ce-o vrea tatăl ceresc, întors înapoi din noroi și din mers în fugă pentru o viață mai frumoasă cu o noapte mai lungă. Muncă, havane, carne, banane, doamne, cochete, bacșișuri, babane, săli și saloane, familii legale, pus bani pe bani și scos un neam din foame. Nu știu, nu mai tare. Și acum știi și tu, eroul meu preferat e bunicul. Că m-a învățat să lupt, niciodată nu renunț, pentru că știu asta de la bunicul. Și acum e timpul să mulțumesc pentru tot ce m-a învățat, tot ce știu de la bunicul. Te port în suflet cu iubire și respect, că știu filmul vieții tale, să sport tipul mai departe, e o onoare. Am strămoase români, ce femei frumoase, ce se trag de la munte ca niște garoafe. Și voi și-au scris volume în linia întâi din război, faptul că lupt să mai cânte de la voi. Știu de unde vin, știu unde mă duc, știu că mă saluți, știi că te ascult și știu că până plec mai am ceva de făcut. Să mă bucur o viață, că v-am cunoscut, să mă bucur de viață, că așa m-ați crescut, să fac pași în față, că ți-am de făcut, să nu uit timpul trecut și să învăț din asta. Și pentru viitor să deschid fereastra, să fac pace, să am grijă de spirit, să primesc în dar limpezirea gândirii, să am puterea firii și în suflet să port focul nestins al iubirii. Oamenii și locul meu drag, de unde mă trag, știi că mi-e dor de toate, bunico. Și știi că mă duc, mi-e atât de urât când nu ești acolo tu și bunicul. Dar știu că de undeva primesc semne bine, mă întâlnesc cu oameni dragi, simt că ați trimis la mine. Și știu că sunteți aici în suflet, scriși primii, o romanță de dor pe care plâng trandafirii.